Mister, bun găsit. Iată, întârzie să apară și prima victorie pentru voi în deplasare. Cum ați descris dumneavoastră jocul de astăzi? A fost un joc pe care l-am controlat. Din păcate, nu am fost atenți. Acea fază, imediat cum a început repriza a doua, cei de la Voluntari au intrat de două ori în careul nostru și ne-au marcat gol. În rest, a fost o partidă controlată de noi de la un capăt la altul, dar nu ne-am creat foarte, foarte multe ocazii. Mingile care au fost acolo prin fața porții n-am fost pregătiți, nu am reacționat bine să o băgăm în poartă. Cei de la Voluntari, așa cum am spus, de două ori au ajuns în careu și ne-au marcat gol și era cât pe acest să ne mai marce unul în prima repriză, la primul corner pe care l-au avut. Dar repriza a doua și după ce au marcat gol, nu s-a mai jucat fotbal efectiv, au stat numai pe jos. Și aici nu sunt cei de la Voluntari de vină, ci domnul arbitru nu i-a avertizat, nu le-a tras atenția. La fiecare fază erau pe jos, crampe, nu se mai putea juca nimic. Dar, până la urmă, este vina noastră. Noi nu am știut să gestionăm corect primele minute din repriza a doua și este păcat că am trecut pe lângă un meci care ne-am pus mari speranțe, un meci pe care nu trebuia să-l pierdem sub nicio formă, dar ăsta este fotbal. Și un meci practic decis dintr-o fază puțin ciudată, o minge care cade în capul lui Câmpanu și Vadim Rață profită de această greșeală, nu? Ăsta este fotbal. Așa se înscriu goluri din greșeli sau din execuții formidabile. Asta este frumusețea acestui sport. Ați încercat în a doua repriză, prin trei schimbări deodată, să forțați totul pe atac. Între Tișvan, Hanca, Marcovici, totuși nu a fost de ajuns. Am forțat cu toți jucătorii ofensivi pe care i-am avut pe bancă. Încă o dată am dominat, am ținut pe adversarii aproape de poarta lor, dar nu am reușit, n-am avut acolo luciditate. Ultima pasă nu a fost așa cum ne-am fi dorit. Nu am avut absolut nicio inspirație. Și totuși, ce se întâmplă în deplasare pentru Universitatea Craiova? Pentru că, iată, acasă ați învins, iată, două meciuri din două, în timp ce în deplasare doar un egal, e puțin, nu? Da, este puțin, sigur. Și eu sunt foarte dezamăgit, dar ăsta este fotbal. Acum trebuie să ne odihnim, nu avem ce face. Miercuri ne așteaptă un joc important la Craiova. Trebuie să fim pregătiți să-l câștigăm. Cât de mult vor conta aceste puncte pierdute în economia play-off-ului și a luptei pentru titlu mai departe? Sigur, vor conta. În acest moment mă gândesc doar la următorul joc. Asta este foarte important pentru noi, să ne revenim foarte rapid fizic și să câștigăm jocul de miercuri acasă contra FC Argeș. V-am văzut puțin supărat pe Rogulić la final? Nu, am fost dezamăgit în primul rând de rezultat. Sigur, nu am făcut un joc foarte bun, dar nu am fost supărat pe un jucător anume, nu. Revine și Bayram după o accidentare care l-a ținut câteva luni departe de gazon, dar nu a reușit nici el să da, probabil ăsta este cel mai mare câștig în această seară, revenirea lui Bayram. Am înțeles, mulțumim. Ce vă mulțumesc.